Președintele Claus Iohannis a fost dat dispărut la poliție de un deputat din partidul lui George Simion. Putem spune la un anumit nivel că în sfârșit AUR a făcut o glumă bună. Doar că fiind vorba despre un demers oficial, poliția s-a văzut nevoită să înregistreze sesizarea și să facă demersuri pe care le-ar pune în practică în cazul oricărei dispariții de persoane. Iar la tot circul s-au aliniat și cei de la USR, care au distribuit online postarea cu președintele Claus Iohannis, dar dispărut. Suntem cu o cerere de declarare a dispariției privind pe Claus Werner Iohannis, născut pe 13 iunie 1959, domiciliat în Sibiu. Acest cetățean Claus Iohannis nu s-a mai prezentat la locul de muncă din data de 18 decembrie 2023, neîndeplinindu-și obligațiile legale care îi vin conform fișei postului stabilită de Constituția României. Ultima dată când președintele a fost văzut la un eveniment public a fost ceremonia de decorare a Asociației Code for Romania. Sosește excelența sa Claus Werner Iohannis, președintele României. După acest eveniment, președintele țării parcă a dispărut. Spre exemplu, având în vedere masivele proteste de stradă care au loc acum în România, domnul președinte ar trebui să, conform articolului 80 din aliniatul 2 din Constituție, să vegheze la buna funcționare. Dacă sunt probleme de sănătate, ar trebui să știm noi, angajatorii lui, care sunt cetățenii României, dacă se află într-o suferință creștinește, ar trebui să-i oferim sprijin. Deputatul a depus sesizarea dispariției președintelui azi la secția 17. Imaginați-vă doar un polițist față în față cu un cetățean care reclamă dispariția președintelui României. Cu siguranță, polițiștii nu s-au mai întâlnit cu astfel de reclamație până acum, dar, conform procedurilor, sunt obligați să-l ia în serios pe deputat. Într-un formular de sesizare a unei dispariții, polițiștii trebuie să completeze mai multe câmpuri pentru descrierea persoanei căutate, data nașterii, sex, domiciliu, cetățenie, ultimul loc în care a fost văzut, dar și orice alte indicii care ar putea duce la găsirea persoanei căutate. Ca și martor la această declarație am pe toți cetățenii României, reprezentanții mass media și chiar angajații administrației prezidențiale. Potrivit procedurilor, în cazurile de dispariții, polițiștii trebuie să caute persoana indicată la domiciliu și la toate adresele cunoscute. Aici este domiciliul din buletin al președintelui Claus Iohannis, cel în care locuiește alături de soția lui Carmen când vine în Sibiu. Este un obiectiv bine păzit, însă chiar și așa polițiștii trebuie teoretic să verifice și aici. Palatul Cotroceni este locul de muncă al președintelui României. Teoretic, polițiștii ar trebui să-l caute și aici. După anunțul AUR, USR a publicat pe Facebook, pe grupurile administrate de acest partid și ale membrilor săi, un mesaj similar cu cel al AUR. Alături de poster se află și un anunț. Cetățeanul din imagine nu a mai fost zărit de o bună perioadă. Agenda prezidențială notează o lună. În realitate, sunt vreo 10 ani. Dincolo de glumele făcute de USR și AUR, însă oficialii de la Palatul Cotroceni ne asigură că președintele s-a aflat acolo toată săptămâna. La scurt timp, după ce informațiile despre sesizare au fost făcute publice, de la Palat a plecat coloana oficială. Nu este clar dacă președintele Claus Iohannis era într-una dintre mașini.